financiară. Avem o ediție specială în seara asta cu un invitat special și cu ocazia asta sper că împreună să putem să răspundem și la multitudinea de întrebări care vine din partea voastră în această perioadă legată de cum te pregătești financiar pentru un eveniment prin care n-am mai trecut niciodată. Provocări foarte consistente, primim cu siguranță și eu și invitatul meu de astăzi o mulțime de întrebări din partea voastră vis-a-vis de cum ne gestionăm finanțele în perioada asta, cum ne pregătim pentru genul ăsta de evenimente, ce se întâmplă cu investițiile noastre, ce se va întâmpla poate cu niște planuri în zona de achiziții imobiliare sau cu piața imobiliară. Cam astea vor fi cele trei subiecte pe care le abordez astăzi cu Bogdan Dinu, domnul Căruța cu bani. Mulțumesc tare, Bogdan, că ți-ai făcut timp să povestim în seara asta puțin. Salutare, Adrian, salutare tuturor. Mersi fain de invitație. Și ce să mai, să începem, zic, că de cunoscut ne cunoaștem și pe tine, te cunosc și tu mă cunoști pe mine, cunosc și unii dintre, nu știu cum să-i numesc, fanii tăi, să zicem așa. Sunt convins, deci, că avem comunități comune. Ne știm cu toții, sper să facem o atmosferă cât mai plăcută, avem nevoie poate de și de discuții poate mai practice și poate puțin mai diferite față de ceea ce auzim tot timpul la televizor, mă rog, pentru cine urmărește știrile de la televizor. Perfect. Care vă să zic că, dragilor, cred că asta e o ocazie extraordinară pentru voi să puneți aici toate întrebările voastre. Avem în față o oră în care o să stăm alături de voi și e posibil să și depășim în funcție de ce întrebări puneți voi și cum comunicăm pe aici. Deci vă încurajez călduros să adresați toate întrebările voastre. V-am zis că vom aborda în principiu trei subiecte importante astăzi, și anume cum te pregătești pentru o situație de criză. Și o să încercăm, așa, atât cât ne pricepem și eu și Bogdan, să vă dăm câteva recomandări foarte practice pe care puteți să le aplicați la voi acasă. Ce se întâmplă și cum te pregătești în scenariul în care rămâi la domiciliu, da? Vorbim în principiu de o amenințare de război care ar putea să vină peste noi. Iată că trăim într-un context în care nu poate nimeni să anticipeze sau să deslușească măcar planurile Rusiei și ale liderilor lui. Și atunci, evident că pentru a evita panica, cel mai bine este să încerci să-ți faci cât de cât niște planuri, să încerci să te pregătești cu anumite resurse, astfel încât să nu fii măcar să nu fii victimă. Zic eu, cred că asta ar fi primul dezirat, să nu fii o victimă și după aceea măcar să nu fii o victimă a propriei ignoranțe și a propriei lipse de pregătire. Deci o să încercăm să abordăm astăzi cum te pregătești dacă rămâi la domiciliu, cum te pregătești dacă, Doamne ferește, vom fi într-o situație de a ne părăsi casa. Ce se întâmplă cu investițiile noastre? Vedem că în perioada asta avem scăderi foarte consistente și pe bursa de la București și pe bursa din Statele Unite, peste tot pe multe clase de active. Și o să atingem puțin în ultima parte, o să vorbim poate și ceva despre zona de imobiliare, pentru că multe din întrebările voastre, cel puțin la mine, s-ar putea, Bogdan, și la tine, să vină în zona asta de: Adrian, mai cumpăr anul ăsta, mai dau un avans, mă mai bag la ceva, o să scadă, o să crească, ce se întâmplă? Și Bogdan este unul din cei mai pregătiți oameni pe zona asta imobiliară, foarte atent la cifre, la tendințe, la piață, și atunci cu siguranță că o să obținem niște răspunsuri din partea lor. Iată că deja suntem 200 și vreo 60 de suflete pe aici curioase. Cu siguranță că o să se mai adune oameni în seara noastră. Vă salut pe toți cu drag și așteptăm întrebările voastre. Cu alte cuvinte, foarte Bogdan direct, tu cum te pregătești pentru genul ăsta de situație pe care n-am mai trecut nici eu, nici tu? Și sper să nu trecem în cel mai negru scenariu pe care ne-l... Da. În primul rând vreau să încep prin a spune că evident scenariul, să spunem, pe care nu îl dorim și de fapt nu și-l dorește nimeni, este foarte puțin probabil să se întâmple. Adică să ne imaginăm că vom ajunge într-adevăr să fim implicați în război, șansele sunt foarte mici. Acest lucru nu înseamnă însă că trebuie să nu avem un plan pentru așa ceva. Este similar cu IPS-ul pe care orice investitor ar trebui să-l facă. Cu alte cuvinte, nu intrăm în investiții fără să facem acel plan personal de investiții, în care să vorbim nu numai despre obiectivele noastre, nu numai despre clasele de active în care investim, dar și despre cum să
reacționăm în momentul în care piața crește, piața scade abrupt sau nu, ce se întâmplă în bear market secular, ce se întâmplă în bear market simplu, ce se întâmplă în bull run-uri și așa mai departe. Deci ideea este că pe același principiu ar trebui să avem și un plan până la urmă, să spunem, de siguranță, l-aș numi, nu neapărat financiar, în legătură cu situația de astăzi. Nu înseamnă că se va întâmpla cel mai negru scenariu, dar dacă se întâmplă, măcar să nu ne prindă cu chiloții în vine. Ideea este, eu personal, dacă mie probabil, dacă mie îmi dai un pistol, prima șansă e să mă împușc eu pe mine singur, că nu mă pricep, ca în desenele alea animate de se întoarce țeava și mă împuș singur. Sau doi, probabil aș împușca pe altul. Deci clar, eu cu lupta mai slab, așa. Deci cel mai probabil pur și simplu aș pleca. De fapt, nu că cel mai probabil aș pleca, plec. Adică în secunda 2 în care mi s-ar activa acest scenariu, am plecat. Unde am plecat? Mă rog, la mine este poate puțin mai simplu, pentru că eu sunt și cetățean belgian și atunci evident aș pleca în Belgia. Dar nu asta este important. Important este ca fiecare să se gândească până la urmă ce ar face în situația în care, de exemplu, nu știu, România ar fi, nu știu, nici nu pot să zic că ar fi atacată, că nu cred că. Dar dacă până la urmă ar intra într-un astfel de conflict, trebuie să ne întrebăm ce facem. În primul rând, rămânem sau plecăm? Asta este prima întrebare pe care probabil ar trebui să ne o punem și în funcție de ce răspundem, să facem planul care se pretează pentru scenariul respectiv. Deci, cu alte cuvinte, mă lași singur aici, înțeleg, da? Deci ăsta e planul tău. Știi cum e? Șansele mele, sultanii te-am pupat. Eu, adică cred că este mai sigur pentru tine ca eu să plec decât eu să plec pe mitrația. Deci spre binele meu tu o să pleci. Spre binele tău eu n-am. Da. Nu, ideea este că mi se pare absolut, bineînțeles, grotesc ceea ce se întâmplă și acum realist vorbind, noi suntem în NATO, în momentul în care, Doamne ferește, am fi implicați într-un conflict, nu-mi imaginez ce am putea noi civilii contribui. Din păcate, Ucraina nu e în NATO, nu are armată, nu are militari suficienți, nu are ce să facă. Noi nu am fi, bineînțeles, în acea situație și probabil s-ar merge foarte mult pe situații de voluntariat. Am înțeles. Într-adevăr, asta e discuția. În cazul tău este un caz fericit faptul că ai și cetățenie belgiană. Părerea mea e că marea majoritate a celor care ne urmăresc și care o să vadă această înregistrare s-ar putea să nu fie în situația asta foarte. Sau, de fapt, ce înseamnă că mai ai o cetățenie? Înseamnă că ai și altă opțiune și cred că discuția de astăzi va fi exact despre asta, despre ce opțiuni și cum faci, de fapt, să-ți construiești cât mai multe opțiuni la dispoziție. Asta e un caz foarte fericit de a avea dublă cetățenie. Pentru că alminteri, așa cum arată și situația din Ucraina, bărbații români care au doar o singură cetățenie vor fi forțați probabil să rămână pe loc. Evident că mi-am pus și eu această întrebare, rămân, stau. Cea mai probabil scenariu va fi soția și copiii vor pleca, iar eu voi rămâne pe aici. Acum, la fel, sunt extrem de iscusit, în afară de faptul că trăgeam cu arcul sau cu țeava cu cornete când eram mic, alt nivel de karate nu știu, așa încât șpagatul nu pot să fac, deci om vedea. Bun, hai să vedem concret. Scenariul în care sau varianta în care, dragilor, eu am pregătit și niște recomandări simple pentru voi. Puteți să vă faceți o poză la slide-ul pe care o să vi-l arăt și plus sfaturile pe care o să vi le dea și Bogdan și cât ne pricepem și noi, să vă fie de folos. Cu alte cuvinte, Bogdan, hai să presupunem că rămânem, da? Deci rămânem la domiciliu, pericol nu este chiar atât de mare cu bombardamente, cu nu știu ce. NATO intervine și avem un front și resurse militare serioase și atunci să presupunem că rămânem la domiciliu. Cum ne pregătim pentru varianta asta? Ce aș face în situația asta pentru mine ar fi clar, pur și simplu m-aș duce la țară. Iarăși, eu poate am norocul să am părinții care locuiesc la casă, cu teren, cu pământ, dar sincer cred că majoritatea românilor au o rudă cel puțin destul de apropiată care locuiesc undeva la țară cu casă, cu teren. Și atunci pur și simplu am merge acolo, întreaga, ne-am unit, să spunem, întreaga familie.
în acea zonă și am începe, bineînțeles, să ne gospodorim atât cât putem acolo. De ce este foarte simplu? Pentru că este clar, cele mai afectate zone ar fi centrele de interes militar, electric, gaze, whatever, infrastructură, respectiv orașele mari. Adică cred că cei mai dezavantajați în situația asta ar fi clar cei care stau în cele mai mari orașe din România. Acolo, clar, pe lângă panica care s-ar produce, pe lângă cozile interminabile de la orice vrei să faci, de la mâncare, de la benzină, de la orice vrei, mai și riști să pice câte un avion sau câte o bombă de pe un avion sau un obuz, whatever, în oraș. Așa, la țară, șansele sunt foarte mici să se întâmple ceva. Și până la urmă, știi cum e, dacă se întâmplă, bă, ideea este de probabilități, să minimizăm probabilitatea să reducem riscul, Da, să reducem riscul. Deci clar asta aș face. De departe ar fi primul lucru pe care l-aș face. Ok, într-adevăr, zonele urbane probabil că vor fi cele mai afectate. Eu am avut zilele trecute o discuție cu cineva care m-a sunat să mă întrebe dacă ar fi cazul să-și vândă apartamentul și am întrebat, nu-ți mai place? Sau, deci care e motivul pentru care vrei să-l vinzi? Și ăsta zice, persoana respectivă a zis, n-aș vrea să mi-l bombardeze. Și după aceea l-am întrebat, ok, dar unde locuiești? Da? Cam pe unde locuiești? Și îmi zice, nu știu, era undeva în marginea orașului, Popeșle, Orden, deci în capăt încolo. Și zic, dragule, dacă nu ești pe lângă un obiectiv strategic, cum ar fi o centrală electrică sau un depozit de arme sau unitate militară sau centru de comandă, comunicații sau nu știu, adică trebuie să fii totuși într-o zonă de interes, pentru că, ok, există și erori, există și, dar în general, un război nu se rade un oraș de dimensiunea București, nu se rade să faci teren agricol. Adică, da, totuși, nu mai trăim în... De asta nu ar trebui să fim totuși atât de radicali când nici exact. Nu s-a întâmplat nimic. Adică nu cred că ar trebui să ne vindem acum tot ce avem în oraș și să ne mutăm undeva izolați la țară. Da. Evident că în toată povestea asta intră foarte multe emoții, Bogdan, știi? Și că e vorba de investiții, că e vorba de supraviețuire, că e vorba de ce vrei tu, zona asta de emoții te poate duce în tot felul de... Ideea este în felul următor. Orice plan, fie că vorbim de IPS, fie că vorbim de planul al finanțelor personale, al fiecăruia, sper că toți urmăritorii au și IPS-ul și planul personal și acum al treilea plan, din păcate, da, de supraviețuire, nici cum să-l numesc. Ideea este să meargă ca o pâlnie, adică să mergi de la scenarii din ce în ce mai puțin probabile. Nu să sari direct, wow, ce se întâmplă dacă primesc o bombă în București. Nu suntem departe rău de așa ceva și șansele sunt foarte mici. Ideea este să-l facem ca o pâlnie. Ok. Bun. Deci rămânem. Dragilor, eu am pregătit cel puțin câteva recomandări pe care o să vi le pun acum într-un slide. Dacă vreți să vă faceți o captură și să le păstrați undeva. Ce încercăm noi și eu și Bogdan în seara asta să vă explicăm sunt câțiva pași pe care puteți să-i faceți din timp. Da? Eu cel puțin, probabil că și tu, Bogdan, ai fost căutat zilele astea, întrebat. Eu cel puțin cred că am două sau trei interpelări pe la televizor, pe la radio, tot felul de oameni care vor sunt și acum ce fac? Și eu zic, ce facem și pe timp de pace? Da? Ne facem un plan, ne facem un fond de urgență, ne facem un fond de siguranță, suntem atenți cu cheltuielile, dar cu cheltuielile mari ar trebui să fii atent și pe timp de pace vis-a-vis de situația ta financiară sau de riscuri externe sau de provocări de genul ăsta. Și pe timp de război și pe timp de pace e bine să știi cam să ai o limită vis-a-vis de cât de mult te îndatorezi. Și iată că trăim combinat și o perioadă în care cresc dobânzile. Și atunci, dacă faci ceea ce ar trebui să faci pe timp de pace, cum ai spus și tu, în investiții, să-ți faci un plan de investiții, să te ții de el, da? Probabil că cei mai experimentați constată astăzi perioade de Black Friday, da? Perioade de discounturi foarte consistente. Și am pregătit eu aici câteva recomandări. Dragilor, o să trecem foarte scurt, cu siguranță că le aveți și voi, completări. Da? Practic, în scenariul în care rămânem acasă, da? Suntem protejați de NATO și populația civilă rămâne la domiciliu. Evident că ajută mult să mergi într-o zonă poate mai puțin populată, da? O zonă rurală. Dar avem practic provizii, apă, hrană și
câteva alte elemente, da, trusă medicală, medicamente, chestii de absolut strictă necesitate pentru voi și pentru animale de companie, dacă aveți. Cazul, resursele financiare, așa cum recomandăm de fiecare dată, toți educatorii financiari din România insistă pe aceste elemente și poate ar fi bine să le și aplicăm. Fondul de urgență, 1000-2000 de lei, aș zice eu 2000 de lei cash în contextul ăsta. Fondul de siguranță, de obicei eu recomand între 3 și 6 luni, aș zice în perioada asta să ne ducem spre 6 luni, cel puțin, poate chiar un an de zile, de ce nu, din care o parte, cel puțin asta e recomandarea mea, sunt curios care o să fie recomandarea ta, Bogdan. Fondul de siguranță, o parte într-un depozit bancar, o parte aș recomanda totuși să fie în euro sau în dolari, de preferință euro, cash în casă. Foarte importantă este comunitatea, după cum observați în momentele astea, da? Adică să discutați cu copiii voștri, să discutați cu rudele voastre, cu prietenii, să aveți totuși o comunitate de sprijin, să zic așa, o listă cu prieteni, telefoane, adrese, da? Să țineți legătura mai din scurt cu ei. Iarăși, documentele, practic documentele noastre reprezintă o bună parte din viața noastră, nu-i așa? Documentele de identitate, să vă asigurați că sunt valabile buletine, pașapoarte pentru voi, pentru copii, să fie în termenul de valabilitate. Iar documentele esențiale ale familiei, actele de proprietate, actele de studii, actele de investiții, da? Platformele de investiții, datele de acces și așa mai departe, asigurări de viață, asigurări de proprietate, să fie atât foarte bine organizate, pentru că nu știu cum e pe la voi, dar noi până să ne organizăm actele le aveam împrăștiate, unele pe la mine prin laptop, altele pe la nevastă mea pe un laptop, unele pe acasă, unele pe la birou, pe la rude, pe la soacră și așa mai departe. Atunci le centralizați pe toate, vi le scanați și le faceți și un backup digital într-un cloud sau într-un Google Drive sau ceva. Parte de siguranță și apărare, să aveți un minim de noțiuni de prim ajutor, da? Ce puteți să faceți în situații de rănire sau de mai știu ce momente. Sistem de alarmă, încuietori solide, deci o zonă de protecție, că românul de obicei își pune alarmă după ce l-au călcat hoții. Așa. Discreție, evident, pe anumite acțiuni pe care le faceți și dacă știți să mânuiți un cuțit, spray sau mai știu ce, dar vedeți că noi suntem aici doi. În afară să curățăm cartofi, nu ce facem cu ele. Și la cartofi, și la cartofi e mai tăiem așa. Și acolo e cu risc. Așa. Și evident, foarte important în toată povestea asta, partea de mindset, da? Aveți mare grijă pe unde vă luați informațiile. Da, pentru că în orice perioadă de genul ăsta există foarte multă dezinformare și un pic de relaxare, un pic de recunoștință, un pic de rugăciune, n-ar strica, un pic de orice ritual care vă ajută pe voi să vă calibrați, să vă conectați cu copiii voștri, cu partenerul de viață, orice de genul ăsta. Aș vrea să mai adaug, Adrian, poate două lucruri care ar trebui făcute indiferent de o situație extremă. Ar trebui făcute pur și simplu ca și plan de financiar al familiei, dar acum poate e chiar și mai important, dar vreau să profit de momentul acesta să-l menționez. Ar trebui ca toți membrii familiei să știe care este situația financiară și cum să acceseze investițiile, banii, conturi, cum să tranzacționeze. Toți ar trebui să știe, nu numai parola și userul și să trezească că intră acolo și a dat vânzare fără să-și dea seama sau habar n-are să utilizeze platforma brokerului. Toți ar trebui să știe ce proprietăți au, unde au. Deci ideea e că toată lumea ar trebui să știe patrimoniul financiar, unde se află, cum se află, cum se gestionează. Doi, n-ar fi rău să se gândească fiecare la ce se întâmplă în cazul în care unul dintre parteneri nu mai e. Și nu mă refer aici că vine Rusia și aruncă cu nucleara. Poate mergi pe stradă și spui o cărămidă în cap. Poate te-ai dus cu mașina la Arad și nu te-ai mai întors, whatever, da? Ideea este că lucrurile se pot întâmpla, poți avea orice accident oricând. Deci nu ar fi rău să
ca planul nostru să includă și acest, de fapt nu că n-ar fi rău, sincer ar cam trebui. Este esențial. Sunt lucruri esențiale, ok? Sunt lucruri care trebuie avute în vedere. Corect. Și ce vă recomand, dragilor, e o chestie absolut banală pe care puteți să vă faceți singuri acasă. Deci luați efectiv un biblioraft, da? Îl împărțiți pe 12 categorii. Îl găsiți și la mine pe site, dar este extrem de simplu de făcut. Trebuie să înțelegeți principiul. Organizarea astea a actelor într-un singur loc, atunci cu ocazia asta o să aveți și ce spune Bogdan. Claritatea asta vis-a-vis de unde sunt investițiile, ce platforme sunt. Puneți întrebările necesare astfel încât să vă familiarizați cu chestia aia. Biblioraftul ăsta vedeți că are și un memory stick aici unde puteți să vă faceți și un backup digital. L-aș urca și în cloud undeva. Și practic în momentul ăla toți membrii familiei vor fi conștienți de situația financiară, resurse, datorii, proprietăți, da? Și așa mai departe. Deci majoritatea actelor de proprietate de obicei le veți avea în calitate de cumpărător. Le veți avea în cel puțin 3 exemplare. Da? Deci când cumpărați un apartament sau o casă, ca și cumpărător veți avea cel puțin 3 exemplare ale actului de cumpărare. Puteți eventual o copie să o duceți la părinți sau să o puneți în altă parte. Practic ce facem aici? Diversificăm, nu? Diversificăm informația, diversificăm accesul la aceste resurse. Uite, eu am făcut, Bogdan, anul trecut am făcut un mic sondaj pe mai multe site-uri și grupuri de Facebook de investitori și m-am dus mai degrabă pe zona cripto, pentru că acolo oamenii au un anumit mindset și un anumit mod de a intra în povestea asta cu criptomonedele. Și am pus o întrebare foarte simplă și anume, pentru că sunt foarte mulți bărbați pe acolo, am aruncat o provocare de bărbat așa și am zis, nevestele voastre știu pe unde ați pus bănuții, ce platforme folosiți, ce sume aveți pe acolo, cum se accesează. Bogdane, trebuie să zic că 90% din răspunsuri au fost: ai nebunit la cap? Vrei să dorm pe preș afară? Vrei să-mi dea cu o tigaie în cap? Și după aceea, văzând valul ăsta de... Unii mi-au zis, nu, eu tranzacționez doar când stau pe WC-ul și sunt sigur că nu intră peste mine să mă prindă. Sau... Da, altul mi-a zis, mă trimite la cumpărături, eu mai pun 10% la bon și banii aia îi trag și cumpăr Cardano sau Dogecoin sau ce cumpăr de ei. Și după aceea am făcut un follow-up question așa și am zis, bă, și dacă voi pățiți ceva, banii aia nu sunt permanent pierduți și de către copiii voștri și de către partenerul de viață? Adică nu va mai exista nicio șansă dacă nu lăsați un fir roșu cât de cât, ce să mai vorbesc să explici partenerului să știe cum să cumpere, cum să vândă, ce să facă cu banii, să-i retragă, când, cum. Este o recomandare foarte bună. Bă, dar măcar lăsați un fir roșu ca banii aia să nu fie pierduți forever, știi? Adică despre asta e vorba. Bun. Planuri. Planuri bune și pe timp de liniște, sunt bune și pe timp de criză cum este acum. Altceva, Bogdane, ce mai facem când stăm acasă? Când stăm acasă trebuie să avem grijă ca mâncarea, eu cred că asta este foarte important, mâncarea pe care o avem, o consumăm, trebuie să fie cât mai de calitate și aici vorbesc calitate și din punct de vedere al mâncării în sine și să nu provoace daune, poate, nu știu, danturi. Adică nu începem să mâncăm floricele sau porumb prăjit sau cine știe ce, pentru că ultimul lucru pe care îl vrem în situația aia este să avem nevoie de un dentist, să avem nevoie de doctor, să stăm numai pe WC-ul și așa mai departe. Da? Deci este foarte important să mâncăm nu neapărat ce ne place, dar cât mai sănătos. Ideea este să ne construim cumva viața de zi cu zi cât mai independenți față de orice structură a statului, fie spitale, fie birocratice, fie whatever. Asta mi se pare iarăși o chestie poate ușor neglijată de mulți, dar la care eu personal mă gândesc destul de mult. Da? Exact. Deci un plan de reziliență personală, de a nu depinde de, după cum vedem, statul român este depășit și când vorbim de situații foarte micuțe, dar aminte, Doamne ferește, de un război sau mai știu eu ce. În momentul ăla sigur nu va avea nimeni timp pentru problemele voastre și atunci
o construire a unui, a unei rezistențe personale este foarte important. Cu toate astea, Bogdan, trebuie să zic, uite, am avut o serie de întâlniri unul la unul săptămâna trecută cu o serie de angajați dintr-o companie, clientul de-a mea. Vreau să spun că am avut mai multe cazuri în care a trebuit efectiv să stau un sfert de oră să explic acestor persoane, un sfert de oră în care eu să le explic de ce este important să aibă 1000 de lei cash în casă la dispoziție. Aha. Nu mi-a venit să cred cât de multă rezistență am întâmpinat de la niște oameni foarte tineri care n-au trecut niciodată printr-o situație delicată, da, în care să nu le funcționeze online-ul și să le pice TikTok-ul sau habar n-am, nu știu așa. Da? Și atunci efectiv stai cu ei să le explici, da, s-ar putea să nu poți accesa cardul de credit, contul, s-ar putea să se limiteze accesul la niște forme de creditare, poate vreo linie de credit, poate vreo limită de card de credit, poate vreo limită de overdraft, pentru că taman în perioadele astea de criză toată lumea își limitează riscurile, inclusiv băncile, nu-i așa? Și după principiu îți dau umbrela când e soare și s-ar putea să ți-o ceră înapoi când plouă, iarăși o expunere cât mai mică și cash la dispoziție n-are cum să strice, da? După părerea mea. Da, e un, iarăși, un element important oricând, pentru că nici măcar nu trebuie să fie o criză până la urmă. Pur și simplu poate să fie un incident, pică toată rețeaua și pentru o zi nu ai acces, de exemplu, la card și poate fix în ziua aia n-ai mâncare în casă, no, habar n-am, se întâmplă ceva. Și atunci ce faci dacă n-ai măcar 1000 de lei, o ceva, niște 100, 2, 3, nu știu, ceva în casă, astfel încât să poți să te descurci. Uite, am avut cursanți care mi-au zis: am vrut să scot vineri cash de la bancomat, expirase sau s-a întâmplat ceva și mi l-a reținut. M-am trezit efectiv un weekend întreg, fără niciun ban pe mine, fără absolut niciun acces, să încep să-mi sun prieteni, să merg să mă milogesc pe la cine știe pe unde. De ce? Pentru că n-ai avut 1000 de lei. Plus că în cazul în care chiar nici măcar nu trebuie să se întâmple ceva foarte grav, să se întâmple ceva minor, păi eu cred că în secunda 2 toate bancomatele vor fi goale. Adică și nici nu mai ai acces la ele. Da, deci este clar că este bine. Știi care e treaba, Adriane? Eu la fel fac și în investiții, eu la fel fac și și asta faci cu planurile. Ideea este să fiu puțin, nu cu mult, puțin înainte altora. Atâta exact. Tot. Da? Exact. Mă uitam la pașapoarte, true story, verificat, pot să vă arăt bonul. M-am dus să-mi fac pașaportul cu, cred că 3 zile înainte ca Rusia să atace Ucraina. Ok, deci cu 3 zile, nu era nimeni, pe nimeni. Deci m-am dus, eram singur, cook, eu m-am dus și fără programare online. Eu nu știam că trebuia să faci programare online și îmi spune doamna: știți că trebuie să faceți programare online? Și am zis: domne, nu știam. Ok, mă duc să fac. Și că, nu contează, intrați că oricum la. Și ideea este că nu era nimeni. Acum când m-am dus, cred că săptămâna trecută, să mi-l ridic, bă, era plin, deci că era, nu mai aveai loc să intri pe holul ăla de oameni care făceau cereri la pașapoarte. Aceasta este diferența între, și asta e un lucru minor, n-are, e absolut minor, dar asta este diferența între a face un lucru poate cu puțin înainte pentru că ai avut un plan, și alta este să nu ai plan, să te trezești când se trezește toată lumea. Exact. Acolo fiecare pas, fiecare acțiune îți va lua ore și ore în șir. Mult mai mult. Și cred că ai zis o chestie foarte tare aici. Ideea este să fiți cu 3 pași înaintea mulțimii care este inconștientă și care este ignorantă și care, da, deci 3 pași și după aceea să aveți mai multe opțiuni. Și despre asta e vorba. Și în educație financiară și în investiții și în ce vreți voi. După cum vedeți, sunt principii valabile și pe timp de pace și pe timp de creștere economică și pe timp de pandemie și de război. Principiile valoroase sunt rezistente tot timpul. Bun, hai să vedem ce n-arunc care plecăm, Bogdan, pe care tu ți l-ai făcut deja. Înțeleg că asta este first choice. Așa? Da, asta este first choice. Evident, planul acesta, mă rog, este foarte exhaustiv. Ok. Poate fi văzut și pe blog, mă rog, o parte din el, o mare parte din el. Ideea este că în primul rând la ce ar trebui să te gândești, la pe unde vrei să ieși din țară. Și asta în funcție de unde stai, evident, pentru că
nu știu, dar și am luat un studiu de caz pe blog și am zis că dacă stai în București, ok, mai multe opțiuni, poți să te duci în sud, nu pe la Giurgiu, ăla ar fi cel mai rapid, doar că ai podul în bus, ar trebui să ai probleme mari, poți să te duci pe la Calafat, ai podul mai mare, dar acolo până ajungi acolo trec 5 ore, poți să te duci prin Arad, ideal, acolo n-ai pod, deci e perfect, doar că ai Oltu și dacă Doamne ferește ai un accident pe Olt, adios, nu mai treci acolo, mai ales când vor să iasă mulți. Deci de la, am mers de la ideea de unde aș ieși din țară și doi, cât mai repede, pentru că poate nu vrei să fii încorporat în armată. Și atunci, na, ok, unii pot zice, băi, dar ești laș, ce faci? Te gândești cum să ieși mai repede din țară? Păi, crede-mă că e mai bine pentru toți să ieși eu din țară, că altfel ne împușcăm între noi ca Chiori. Dar ideea este că am pornit de acolo și m-am dus până la ok, ce mi-ar trebui în cazul în care chiar și poate nu mai poți să mergi cu mașina și la un moment dat trebuie să o iei pe jos, da? Cu alte cuvinte, se vede în Ucraina. Toată lumea și închipuie că într-o astfel de situație ți-ai luat trollerul cu care mergi în Grecia și la Barcelona și îl pui în mașină. Mergi în vacanță cu machiaje, cu tot. Și pleci în vacanță și ți-ai loțiunea de soare și pălăriuța și pleci liniștit. Nu, în momentul în care avem mase mari de oameni, atunci se întâmplă blocajele. Uitați-vă că oamenii își dau un cap când nu pleacă de la semafor în secunda 3, când s-a făcut verde. Ia imaginați-vă într-o situație de panică generală și de isterie și de copii care plâng de nu știu câte ore și sunt flămânși și sunt neschimbați de nu știu cât timp. Adică ce trebuie să înțelegem, dragilor, este că de fapt elementul cheie este psihologia maselor în astfel de situații. Și după cum se vede, oamenii la un moment dat sunt nevoiți ca să iasă din țară, lași mașina cu 10 km înainte de graniță, o abandonezi pur și simplu acolo și o iei pe jos. Da? Exact. Deci, psihologia maselor în momente de criză, o să vedeți că este civilizația, eu zic mereu chestia asta, din păcate, civilizația este o foiță foarte subțire care se duce foarte ușor în momentele astea de criză. Știi unde ne dăm seama? Știi unde ne dăm seama cât de necivilizat suntem în momentul în care suntem în mașină, pentru că noi considerăm mașina casa noastră, ne considerăm în siguranță și ne considerăm cumva nevăzuți de nimeni, deși culmea toată lumea ne vede. Ăla e caracterul nostru. În momentul în care suntem în mașină și unul ne claxonează sau noi îl claxonăm pe altul sau începem și ne înjurăm sau ne gândim că ne dăm jos și că îl batem pe ăla și că nu știu ce, da? Aia e civilizația de fapt. Pentru că ăla este momentul în care tu te simți în siguranță și de fapt ăla e caracterul tău, da? Deci îți dai seama într-o situație nașpa, e clar că nimic nu mai e flower power. Și gândindu-mă la aceste lucruri până la urmă, mi-am făcut, bineînțeles, un plan ce alimente să-mi iau astfel încât să fie eficient, să le car, să le bag eventual în buzunare, să fie consistente din punct de vedere al nutriției, da? Ce apa, cum să fac cu apa, îmi trebuie poate anumite ustensile, îmi trebuie poate de făcut focul, whatever, God knows, rămâi blocat pe undeva și mai trebuie să mergi două zile pe jos, nu știu, da? Și atunci te gândești, poate trebuie un briceac, poate trebuie un chibrit, poate trebuie o brichetă, poate trebuie ceva să aprinzi focul, habar n-am, da? Ideea este să te gândești până la urmă la aceste lucruri și după care să le pui deoparte și să sper că nu se va întâmpla niciodată nimic. Perfect. Dragilor, ca să simplificăm puțin povestea asta cu cum te pregătești în caz de deplasare, gândiți-vă în cel mai simplu mod, gândiți-vă că trebuie să plecați într-o drumeție de 3-4 zile. Ce ți-ai pune într-un rucsac care pleci pe munte timp de 3-4 zile, da? Fără cazare poate sau unde vei ajunge, va trebui să te descurci acolo unde ajungi cu ce ajungi. Exact planul ăsta pe care vi-l împărtășim și voi acum cu câteva idei în caz de părăsirea domiciliului, practic ce ar trebui? Niște provizii pe care poți să le car de data asta, pentru că vei fi în deplasare. Iarăși, nu prea merge cu troller, nu prea merge cu rucsăcelul ăla micuț de mers la mall, va trebui de asemenea să fii pregătit. Iarăși, gândiți-vă că dispar anumite stocuri de chestii esențiale, lumea se înghesuie la cumpărături. Psihologia maselor în momente de criză este extrem de importantă. Deci, provizii, evident, hrană, apă, medicamente și așa mai departe, resursele financiare la fel portabile, fond de urgență, fond de siguranță, cash, eventual niște metale prețioase,
la limită, asta e o chestie opțională, veți avea cu siguranță bijuterii. Aici, Adrian, i-aș spune chiar că nu e la limită, pentru că hai să fim serioși. Uite, eu personal și nu sunt femeie, nu? Evident, adică sper că e evident că nu sunt. Am, uite, verighetă, mi-am dat-o jos acum, da? Adică, oricum o card după mine, nu? Femeia poate mai are doi cercei, sau și eu bărbat, poate am un cercel, sau am un lănțic, sau whatever. Ce mă costă să-l iau cu pe mine, nu? Corect, și la un moment dat, până la urmă, eu o metodă de schimb. Dacă chiar mă aflu la ananghelă și cineva îmi cere verigheta pentru a-mi oferi ceva ce am eu nevoie, la un băi, dau verigheta, asta e. Care e problema? Metalele prețioase, pare... bijuteriile sunt o formă de avere la purtător, practic, pe care poți să le duci oriunde. Ok. Bun. Ce mai avem noi pe aici? Evident, niște unelte, dar este exact ca și atunci când mergi în... într-o drumeție, ai nevoie de un briceag multifuncțional, de tacâmuri, de eventual un carnețel fix, baterii externe, nu-i așa, surse solare, stații radio, dacă o fi, da, să puteți să comunicați, pentru că, de fapt, într-o situație de genul ăsta, lipsa de comunicare este foarte copleșitoare și emoțional și de asupra deciziilor, deci un cocktail întreg pe acolo. Adăpost, adică să ai un sac de dormit, să ai haine călduroase, mai multe schimburi, nu așa, exact ca atunci când pleci într-o drumeție, trusă de igienă, cu absorbante, cu produse de igienă personală. Siguranță și orientare, aici evident sunt foarte iarăși importante noțiuni de prim ajutor, pentru că atunci când o persoană sau o familie este în deplasare, crește riscul unor eventuale accidentări și tot felul de alte situații, da? Hartă, busolă, lanternă frontală și iarăși foarte important mindset-ul. Mindset-ul de a avea un traseu, de a avea un plan, așa cum povestea și Bogdan mai devreme. Opțiunile astea, bun, pe aici e mai scurt, dar e un pic mai complicat, pe acolo e mai lung, dar există niște bottleneck-uri și vedem în momentul ăsta cât de importantă este infrastructura, inclusiv când vor veni eventuale forțe NATO să ne ajute. Cam cum arată oare? Am cum arată Valea Prahovei sau Valea Oltului în momentul în care ai nevoie să deplasezi niște forțe militare în primul rând? Nu vei mai putea să treci pe acolo, pentru că evident cât de îngust e drumul ăla, totul va fi folosit de situații foarte concrete. Bun, deci cam astea ar fi recomandările dacă e să o iei din loc, documentele să fie valabile, să poți să călătorești. Același lucru, a trebuit să lămuresc cu oamenii de ce este totuși important să ai pașaportul valabil. Bă, frate, dacă n-or veni rușii, iei copilul și îl duci la Disneyland, da? Sau îl duci la Legoland, sau îl duci unde vrei tu. Dar ce te costă să nu fii în primul val de oameni disperați, distruși și să ajungi în... De ce te-ai expune să ajungi într-un moment de limită și de disperare când te va costa poate un pașaport 1.000-2.000 de euro? Să nu ne facem iluzii, Bogdan, în contexte de criză de genul ăsta, șpaga pe care o folosim intens și pe timp de pace, atunci va fi chiar la loc de cinste. Normal. Nu? Exact. Bine, dar mulți nu știau. Uite, eu am primit sute, deci la propriu sute de mesaje după ce am publicat articolul cu planul meu. Mulți nu știau că le trebuie pașaport la copii. Exact. Deci, cei care, în special cei care au copii micuți de 1, 2, 3 ani, nu știau, pur și simplu, pentru că normal, la vârsta aia poate nu ți arde să te duci cu copilul la Disneyland, că abia poți să dormi noaptea. Împuternicire notarială, da? Ca unul din părinți. Alți, foarte multe persoane, pentru că am menționat chestia asta, mi-au spus că habar n-aveau că trebuie să am împuternicire ca să poată să iasă un singur copil, un singur părinte cu copilul din țară. Sunt lucrurile elementare pe care trebuie să le pui la punct. Ok. Bun. V-am pus oricum aici, dragilor, un articol foarte detaliat al lui Bogdan despre riscul personal și îl aveți aici în comentarii. Intrați pe Căruța cu bani și veți găsi acolo planul efectiv, printați-vi-l, discutați-l în casă cu soțul, cu soția, cu partenerul, cu părinții, cu copiii mai mărișori care înțeleg, fără panică, fără dramă, fără disperare, da? Ci pur și simplu un plan în caz de, Doamne ferește. Planul ăsta o să vă ajute și în cazul unei calamități, și în cazul unui cutremur, și în cazul unui incendiu. Dar oamenii pregătiți pur și simplu nu devin așa de ușor victime. Și practic noi asta încercăm să facem aici, financiar, emoțional, cu cum vreți voi, să evitați postura asta. Bogdan, hai să povestim puțin și despre investiții. Da? Deși zici, bă, cui mai arde de investiții în perioada asta, ați nebunit la cap, așa? Iată că apar niște
oportunități pentru cei care știu să le gestioneze. Hai să o luăm cu baza întâi. Cum ar trebui să reacționeze cineva care este la început de drum în investiții și s-ar putea că ăsta să fie, știi că anul trecut a fost un val destul de consistent de noi investitori pe bursă, bursă, fonduri de investiții, ETF-uri, toată lumea a fost curioasă și a făcut pasul ăsta spre investiții și este un lucru foarte bun, dar pentru mulți dintre ei ăsta va fi primul dip mai serios. Ce să facă un începător, un investitor începător? Aici un investitor începător nu cred că oricum s-ar băga sau ar trebui să intre în specule, de exemplu, să zic că domne, cred eu că sectorul ăla va rupe sau compania aia prin simplu fapt că este în sectorul respectiv sau industria respectivă, poate fac eu ori doi, ok? Ar trebui să se țină de planul lui personal de investiții și ok, eventual să încerce să înțeleagă ceea ce se întâmplă, mai mult să observe decât să acționeze, pentru că e greu de crezut că dacă ai doar câteva luni în investiții vei și reuși să faci bani în astfel de perioade. Bani se fac, nu-i problemă, mie îmi place foarte mult perioada din punct de vedere financiar, okay? Perioada, să spunem, bursieră, dar pentru că na, eu investez de atâția ani. Pentru începător să se țină de plan și cam aia e, să nu intre în speculă. Altfel, eu consider că este o perioadă foarte bună de a crea averi. Deci, sincer, era, nu știu dacă era Warren Buffett sau altcineva, nu mai țin minte cine, spunea că ok, poți să faci într-adevăr bani pe perioade de creștere economică, dar averile adevărate se fac în momentele în care economia cade, de fapt. De ce? Pentru că, de fapt, sunt două motive. Unul, pentru că reușești să investești în companii care ajung să aibă un preț mic. Și am spus mic, nu subevaluat special, pentru că apoi vine doi, pentru că ai cunoștințele necesare de a-ți da seama care sunt acele companii care fundamental stau foarte bine, dar au căzut pradă contextului. Pentru că în momentul în care vine un context de cădere economică, evident, toate companiile cad, numai că cele care fundamental stau bine își vor reveni, iar cele care într-adevăr au probleme nu își mai vor reveni sau oricum își vor reveni mult mai încet. Și atunci este foarte important să fii capabil să analizezi astfel de companii, să nimerești până la urmă, zic eu, oportunitățile care te vor ajuta. Nu acum, nu într-o lună, nu într-o două, nu e ca la cripto, nu e de pe lună pe alta, adică azi ești bogat, mâine e sărac, dar în următorii 2-3 ani cu siguranță îți vei freca puțin mâinile, pentru că ai reușit să alegi acele companii care și-au revenit și au luat-o în sus bine de tot. Și aici îți dau un exemplu. Era la un moment dat, auzisem la televizor, spuneau oamenii, domne, nu e bine să ții cash că e inflația. Păi stai puțin, că inflația se aplică banilor destinați cheltuielilor. Dacă tu vrei să cumperi un televizor, o mașină, un apartament, whatever, dar în momentul în care tu ai bani destinați investițiilor, nu contează inflația, pentru că tu dacă cumperi, tu dacă stai 3 luni, să spunem, cu banii cash, dar ai cumpărat un activ despre care știai că urmează să cadă, pentru că, oameni buni, cine nu știe istorie financiară nu are ce căuta în investiții sau nu are cum să facă investiții profitabile, pentru că toate lucrurile se repetă. Am spus în 2020, nu mai știu, în mijlocul anului, că urmează să mă supraexpun pe factorul quality. Era normal să supraperformeze, da? Din 2021 am știut că vine inflația, știam deja că vine inflația, știam deja că se anunță creșterea ratelor de dobândă. Atât eu, cât și Valentin, în toate webinarele pe care le-am avut și toate discuțiile, am spus: oameni buni, noi adunăm cash pentru că 2022 va veni cu corecții de până în 20%. Așa spuneam noi atunci, până să vină nebunia cu războiul, da? Și uite că și până să vină nebunia cu războiul, au venit cu corecții, da? Deci sunt lucruri simple. Păi când ne-am uitat și am avut un webinar 100% despre asta în decembrie, cine a venit, când ne-am uitat la balanța celor mai mari patru bănci centrale și am văzut cât a crescut, adică câți bani s-au printat, pentru cine, da, quantitative easing, da, pentru cine nu știe, și când am văzut că urmează să-și scadă balanța, păi istoric vorbind, ce s-a întâmplat? Păi în momentul în care
băncile centrale printează bani și s-a întâmplat istoric vorbind de fiecare dată prețurile activelor au crescut, s-au dus pe foarte sus, iar în momentul în care au încetat, prețurile au scăzut. Okay, este atât de logic. Apoi ai tot felul de industrii și sectoare. Apropo, nu știu, pentru cine nu știe, în finance, da? Sectorul are mai multe industrii, adică cum să zic, e un sector, de exemplu, consumer staples, adică tot ceea ce consumă, de exemplu, omul necesar pentru el pentru a trăi, nu știu, mâncare, whatever. Ai mai multe FMCG-urile. Poftim? FMCG-urile, fast moving consumer goods. Da. Așa. Da. Corect, nu numai, dar o parte din ele, da. Aia este o industrie. Sectorul este consumer staples, o industrie poate să fie într-adevăr mâncarea, da? Mă rog, se cheamă packaged food and meat. Nu contează. Ideea este că un sector are mai multe industrie, da? Okay? Deci, în momentul în care noi știm că avem inflație, știam din 2021, da? Știam de un an că o să avem inflație, știam că o să avem creștere de rate de dobândă, nu zic de război, că asta nu știam, da? Păi știam, de exemplu, că anumite sectoare vor merge în sus și anumite sectoare vor merge în jos. E logic. Da? Dar asta, cum să zic, trebuie să cunoaștem puțin istoria financiară, pentru că dacă nu o cunoaștem, ne-a pregătit pe nepregătite și ne întrebăm ce se întâmplă cu noi. Da? Nu discut despre război. Uite, îți dau un exemplu de companie în care eu am investit, sau nu dau numele companiei, că nu vreau să zic, dar este o companie din consumer staples, o știu cei care sunt parte din newsletter-ul meu, că apropo, am început un portofoliu nou în ianuarie și îl fac public în newsletter-ul meu pentru toți cei care mă urmăresc. Okay? O să trimit chiar săptămâna asta un alt newsletter, că am 8 companii acum în el. Am cumpărat o companie în februarie, la început, care e pe parte de consumer staples, pe parte de mâncare și carne. Și am 23% până acum creștere, asta pe lângă dividendele de 4% pe care le dau. Deci practic am un 27% într-o lună, da? În condițiile în care ne uităm la tech sau la companiile de tip growth care au datorii de nu mai pot, respectiv au net marginul negativ și ne întrebăm de ce scad. Păi cum neva să nu scadă, că dacă tu trăiești din datorii și îți crește puțin rata de dobândă și n-ai un profit, ești bombă pe free cash flow sau mai, așa mai departe, păi la ce să te aștepți? Că nu poți să supraviețuiești, sau dacă supraviețuiești, oricum te duci jos mult înainte să-ți revii, da? Deci este sunt lucruri pe care eu le consider elementare, da? Pe care ar trebui să le știe un investitor înainte să înceapă să aleagă o companie anume. Altfel, stai frumos pe ETF-uri. Mă uitam ce nebunie pe toate grupurile. Pică piața, 10% nu știu care. Vedeam pe BVB, TRP-ul nu știu, minus 12%, One-ul minus nu știu cât, 12%, TLV-ul minus nu știu cât. Și pe extern la fel, da? Au căzut foarte mult. Eu sunt mai mult concentrat pe extern, apropo. De fapt, 99% pe extern. Cei care au avut ETF-uri au văzut minus 1%. Adică ei au dormit cel mai bine noaptea. Da. Okay? Deci dacă ești începător, nici pe creștere nu o să vezi. Că nu o să ai nicio problemă. Da? Ok, nici pe creștere nu o să vezi creșteri fantastice. Nici așa pe creștere nu o să vezi. Dar marea majoritate a oamenilor oricum nu știu să gestioneze nici vârfurile astea, nici scăderile astea. Și atunci, pentru cea mai mare parte dintre investitori, zona asta de investiții diversificate, fonduri de investiții și cu atât mai mult ETF-urile sunt un instrument excelent. Iar dacă apare panica asta, am avut o discuție cu cineva care mi-a arătat un portofoliu zilele trecute și zicea, uite, pe compania asta sunt pe minus, nu știu, 20%. Și zic, da, când ai cumpărat-o era bună, te-ai uitat la ea un pic? M-am uitat, am văzut, deci am analizat-o. Și zic, și dacă fundamentele erau bune la prețul ăla, acum că e mai ieftin aceeași companie, cu aceleași vânzări, cu același profit, cu același cash flow, cu aceeași balance, da? Acum nu mai e bună, că e un pic mai ieftin. Da, adică de ce? Dacă ai dat $50 pe ea, acum când e $40 sau când e $30, care-i treaba? Nu e cu atât mai bun? Da. Avem niște întrebări pe aici.
Sunt momente foarte bune de cumpărat anumite acțiuni acum. Nu sunt multe, okay, pentru că nu sunt foarte multe sectoare care merg bine pe inflație, rate de dobânzi mari și mai departe, dar sunt câteva bijuterii pe care dacă le iei acum, cel mai probabil în următorii 2-3 ani îți vei mulțumi de 10 ori. Okay? Ok. Și crezi că în categoria asta, uite, ne întreabă Diana, ce părere avem despre companiile în zona de produse de lux, Louis Vuitton și zona asta de produse de lux? Depinde de companie foarte mult aici, ar trebui analizată fiecare. Eu nu sunt neapărat un foarte... Nu am investiții în companii, mă rog, exceptând alea indirecte prin ETF-uri, alea nu se pun la... Okay? Dar nu am direct în produse de lux pentru că, într-adevăr, ele ar trebui să meargă bine în situații de criză, dar atât timp cât criza nu e chiar criză, e mai complicat acolo. Eu nu mă bag pe ele. Ar trebui luat fiecare companie în parte și văzut ceea ce se întâmplă. Fundamentele, până la urmă. Acum chiar... Am mai pus o întrebare pe care probabil n-ai luat. Este de fapt aceeași întrebare. Vă vorbește și în perioada de criză, corect. Ok, scuze. Ok, o să mai luăm. Uite, acum intrăm pe întrebările de pe aici. Întreabă Diana, dacă avem un surplus de 5-6.000 de euro și începe războiul la noi, Tradeville și XTV sunt în siguranță pentru a lăsa banii acolo sau în acest context îi scoatem și îi ținem în cash? Bun, acum eu am și eu personal am inclusiv acest plan de Doamne ferește, în cazul în care, să spunem, nu știu, s-ar limita cumva poate sistemul bancar din România, ceea ce, mă rog, șansele sunt foarte mici. Într-adevăr, eu personal m-aș simți mai confortabil să iam, de exemplu, într-un cont de broker. Eu folosesc eBay-ul, de exemplu, pentru extern, dar și XTB-ul e foarte bun. Și aș putea să-mi scot banii din IB pe orice alt cont bancar deschis în orice altă țară fără nicio problemă, evident cu mențiunea că fondurile garantate nu ar fi decât 20.000 de euro, mă rog, chiar mai puțin, vreo 18.000, nu mai știu cât, 80% sau 90% din 20.000 de euro, nu mai știu exact. Și mă rog, alea sunt garantate în cazul în care brokerul dă faliment. Da? Aici ne referim la banii care sunt în contul brokerului, nu la investiții, da? Deci nu la banii. Contul exact, banii cash ținuți pe contul brokerului. Deci da, e o variantă, altfel sincer sunt șanse foarte mici ca, dar mă rog, în cazul în care se întâmplă, eu asta aș face, mi-aș muta banii pe broker, deși evident ai și acolo un risc. Brokerul să dea faliment, pe când la depozite bancare 100.000 de euro sunt garantați, deci ai de 5 ori mai mult garantați. Cum am gândit eu să fac? O parte pe broker, o parte pe cont bancar și atunci am rezolvat problema. Și evident că eu am și cash acum, că na, o parte cash. Iarăși diversificare, dragilor. După cum vedeți aici, întreabă și Adriana, și ce facem cu banii pe timp de crize? Economii, depozite, scoatem toți banii, lăsăm în cont? Diversificare. O parte rămân în cont, da? Pentru că și scosul tuturor banilor cash, ca să zic, și asta presupune un risc. Deci trebuie balansat foarte bine. Exact. Da, faptul că îi scoți cash acasă nu înseamnă că gata, ești 100% bulletproof și acum ești... Și oricum nu ar trebui să ai scoși în casă foarte mulți bani. Adică nu trebuie să scoatem în casă să avem mii și mii și mii de euro, da? Exact. Sume decente. Da? Ce recomandam eu este fondul de siguranță 6 luni de zile, în care jumătate îl ții în continuare la bancă, nu e nicio problemă. 3 luni de zile poate să-l ai la dispoziție într-o formă mai lichidă. Și eu iarăși o recomandare foarte simplă și mi se pare de bun simț, ca dacă plănuiai niște achiziții sau niște cheltuieli mari neesențiale, da, poate vrei să nu-ți mai plac perdelele, nu-ți mai place televizorul că a apărut unul mai subțire și mai șmecher, sau a lansat nu știu ce smartphone model nou care, da, poate că pe astea le amânăm 3 luni de zile, 6 luni de zile. De ce? Efectiv de bun simț. Suntem în a 12-a zi a unui conflict la granița noastră, nu știm încă în ce direcție o să o ia. O să o ia în sus, o să o ia în jos, habar n-a nimeni pe lumea asta. Și atunci ne concentrăm pe lucrurile foarte, foarte concrete. Bun, ce întrebări mai avem pe aici? Uite, o întrebare tehnică, dar bună, cred că mulți se întreabă chestia asta. Conturile curente au aceeași garanție bancară la fel ca depozite? Da, au aceeași garanție. Deci
nu trebuie neapărat să-ți faci un depozit ca să ai acea garanție de 100.000 de, de euro. Ok. Uite, o întrebare de la cineva, în ce investim anul ăsta? Petrol, aur, grâu? A, eu nici. Deci nu știu dacă să continui întrebarea, dar eu nu am investit nici în petrol și nici nu investesc, deși aș fi putut, uite, chiar s-ar putea să fie cam târziu un pic, nu? S-ar putea să fie un pic cam târziu pentru trenulețele astea, petrol, grâu și... Da, nu. Eu nu investesc nici în petrol, nici în aur, nici în grâu. Și nu investesc nici în companii care sunt afectate pozitiv, în mod direct, de conflictul Rusia-Ucraina. Nu, știi cum e? În investiții, până la urmă, trebuie să ții cont și de valorile tale personale. Nu investesc în nimic ce ține de militar, deși aș fi putut să o fac foarte ușor. Uitați-vă la companiile militare. Eu le urmăresc doar ca să văd, într-adevăr, aș fi avut dreptate dacă aș fi investit. Da? Că au crescut în general în ultima săptămână cu 20%. E o companie în Brazilia, uite, nu vreau să-i dau numele, e o companie în Brazilia care va, sau deja a crescut cu vreo 15% și cel mai probabil va face un or doi în următoarele luni, pentru că va profita de pe urma conflictului din Rusia și Ucraina. Dar nu vreau să investesc în astfel de companii, pentru că eu consider că ce arunci în univers se și întoarce. Și dacă eu fac bani pe drama unora, cel mai probabil va veni și la mine un cancer, o dramă, o nebuneală de asta. Și atunci prefer, uite, se pot face bani și, și cu companii care nu sunt afectate pozitiv în mod direct de un conflict. Da? Nu știu, nu zic că e corect sau nu cum gândesc eu, este pur și simplu modul meu de a investi. Okay? Și este un lucru foarte bun în momentul în care. Eu nu te mai aud, Adrian, nu știu dacă mai suntem pe fir sau nu. Salut, Adrian, nu știu dacă ne mai auzim sau nu, dar eu te mai auzeam. Ok, acum cred că am revenit, dar pe tine te văd un pic. Gata, ai revenit, te văd, da. Am revenit, doar că imaginea ta este înghețată. Da, nu știu de ce. Vrei să ies și să reintru? Te rog frumos, ca să revenim. Ok, și te o să-ți dau eu, accept înapoi. Ce vorbea Bogdan mai devreme este legat de o strategie de investiții care se numesc moral investors, da? Sau moral investments. Adică sunt oameni care pur și simplu, când își selectează companiile în care vor să investească, evită acele direcții sau industrii sau domenii, poate să fie industria de armament, poate să fie industria de gambling sau de tutun. Ok, povesteam că ce povesteai tu mai devreme este vorba de moral investing, adică sunt acei oameni care își fac strategia să nu investească în chestii care intră în conflict cu valori personale. Exact. Eu, de exemplu, companii închitare, gambling, cannabis sau mai știu eu ce altceva. Exact. Eu nu investesc nici măcar în companii care produc țigări. Nu. Am înțeles. Uite, ne întreabă Simona aici. Și asta e o întrebare pe care am primit-o și eu de la mulți oameni. Am dat un avans pentru un apartament în vederea locuirii, se termină la vară. Toți banii, inclusiv salariile viitoare, se duc aici plată cash. Să cumpăr sau să bag pe bursă? Păi nu înțeleg ce înseamnă că toți banii, inclusiv salarii, se duc aici plată cash. Adică păi nu trebuie plătit oricum? Sau nu înțeleg? Nu înțeleg situația. Ok. Adică l-a cumpărat și la vară îl are și trebuie să dea până atunci toți banii și nu înțeleg care e. Adică se întreabă dacă se bage la bursă în astea 3 luni de zile până la vară sau nu știu care e întrebarea. Hai să mergem pe scenariul ăsta. Să presupunem că nu mai vrea să poate să-l achite integral, da? Și vrea o parte din banii să-i direcționeze pe bursă. Tu ce ai face în situația asta? Păi dacă vorbim doar de 3 luni de zile, nu. N-ai de unde să știi în 3 luni de zile, poate piața e mai jos față de cum e acum. Deci investițiile pe bursă nu se fac pe 3 luni de zile. Cu siguranță investițiile pe bursă se fac pe termen lung. Corect.
Bun. Ștefan întreba dacă zona rurală e mai bună aia din zona nord-est a țării. Eu zic, Ștefane, să te mai uiți odată pe hartă și după aceea să o întorci invers și să o iei pe nord. Adică, da. Parcă nu m-aș duce chiar la deal așa, parcă m-aș duce mai în partea cealaltă. Mă gândesc și eu, nu știu. Poate Bogdan și-a făcut alt plan. Nu, nici eu nu. Deși e o zonă foarte frumoasă, îmi place foarte mult și mie, bineînțeles, dar... Da. Bun. Cineva întreabă aici IPS. Ce înseamnă IPS, Bogdan? Hai să explicăm puțin. Ai spus termenul ăsta de mai multe ori. IPS nu e altceva decât un Investor Policy Statement, adică planul personal de investiții. Practic, de unde... Eu lucrez, mă rog, în sectorul de... finance, mă rog, industria, private banking, wealth management, capital markets, am luat așa sector, subsector, whatever. Ideea este că eu nu sunt private banker, dar lucrând în acest domeniu, până la urmă am observat că orice persoană care intră, da, apropo, ce înseamnă private banking? Acel departament dintr-o bancă care se ocupă cu managementul averilor oamenilor foarte bogați. Noi lucrăm cu numai cu clienți din Liechtenstein, Luxemburg, Elveția, Germania, Hong Kong, Singapore și puțin Australia. Și vin oameni foarte bogați, da, care au minimum 10 milioane de euro de investit sau echivalent. Primul lucru pe care îl fac e evident AML-ul, adică anti-money laundering, să vedem dacă banii sunt sau să vadă ei dacă banii sunt ok. Și doi, după aia IPS-ul, practic acel plan de investiții. Pentru că ok, tu investești, dar care e obiectivul tău investițional? Care e profilul tău de risc? Pentru că nu poți să investești fără să știi care e profilul tău de risc. În ce investești? Deci, cu alte cuvinte, care este alocarea activelor tale? Ce faci în momentul în care atingi anumite praguri? Ce faci în momentul în care piața cade? Ce faci în momentul în care e de ajuns? Ai atins suma pe care ți-o dorești, da? Deci îți schimbi portofoliul în momentul în care vrei să retragi bani din el sau nu. Ideea este că e un document care are, cred că, 6 capitole și ar trebui făcut de către orice investitor. Aveți și un exemplu, cred, pe blogul meu, dacă nu mă înșel. Am un articol în care am povestit pe scurt despre IPS. Căutați pe acolo pe căruța cu bani. Iar profilul de investitor, dragilor, v-am pus eu link-ul aici. Îl găsiți, s-ar putea să-l ai și tu, poate, pe site? Bogdan, ai un chestionar de profil de investitor? Nu. Dacă intrați la mine pe site, pe adrian.asoltani.com, în zona de gratuit, o să găsiți acolo și bugetul personal. Pentru că și pe timp de pace și pe timp de războie ar trebui să știm ce bani intră în casă și pe ce ni se duc. Că de acolo pleacă mai departe. Dacă poți să economisești, dacă poți să investești, dacă poți să-ți iei o casă de adevărat, dacă e momentul potrivit. Deci totul pleacă de la fundamente, de fapt. Și alea sunt bugetul personal, ați văzut în investiții, profilul de investitor, IPS-ul, sunt lucruri absolut esențiale. Bun. Mai întreabă cineva aici, răscumpărarea obligațiunilor implică și declararea la ANAF și plătirea unor taxe și impozite? Păi da, dacă tu vinzi, orice vinzi pe profit, atunci vei plăti impozit pe acel profit. Bun, dacă le vinzi pe pierdere, atunci poți să și acolo declari pierderea ca să scazi din profitul pe care l-ai făcut pe alte clase de active. Deci, de fapt, oricum ai dau, trebuie să declari, inclusiv dacă vezi dacă ai active în afara României. Deci dacă ai, nu știu, acțiuni sau obligațiuni în afara României, trebuie declarate la ANAF. Pe declarația ANAF vezi că ai rubrică pe fiecare țară în parte. Ok, e splituit pe fiecare țară. Mai întreabă aici Andreea Valusescu, mai are rată la bancă încă un an și jumătate. Ce îmi recomanda să fac? Aici Andreea, o recomandare pe care o am pentru toți cei care au rată la bancă. Dacă sunt rate ipotecare, da? La tine mai este foarte puțin timp, un an și jumătate. M-aș concentra pe plata corectă a ratei respective, da? Să mergi în continuare cu ea, să nu intre în alte necazuri, taman acum, la mal, să zic așa, să te trezești cu vreo executare silită sau nu știu ce, popiri pe conturi sau alte nebunii. Asta rămân. Pentru cei care sunteți la început de credit ipotecar, da? Și știți că am tot povestit noi pe aici de plățile anticipate și că sunt eficiente și că puteți să faceți un progres foarte consistent cu bani puțini, da? Sper că deja toată lumea cunoaște această
imagine și știe, mai ales în momentul în care roborul, iată, a ajuns la 4,25 plus marja băncii, deja suntem într-un scenariu de 6,5 aproape de rată. E bine, la o rată de 6,5, la o dobândă de 6,5, practic, o rată lunară este formată din o cincime principal, 4 cincimi este dobânda. E, acum vremurile necesită, și aș avea recomandarea asta călduroasă la voi, puneți puțin pauză la plățile suplimentare, da? La plățile cu reducerea perioadei, și banii respectivi pe care i-ați fi alocat acolo, schimbați-i poate în euro sau construiți-vă un fond de siguranță mai consistent. Dacă povestea în care suntem acum nu mai durează mult, să spune peste 3 luni sau peste 6 luni, lucrurile se liniștesc și ne vine mintea la cap și ne întoarcem la normalitate, veți avea acele economii cu care puteți să mergeți să faceți plățile anticipate și o să aveți efectul respectiv. Dar ar fi un pic nepotrivit, zic eu, să aveți creditul plătit câteva luni mai devreme și să fiți complet descoperiți din punct de vedere financiar în contextul actual. Știi? Bun, ia să vedem ce alte întrebări mai avem noi pe aici. Zice, fondul de siguranță în obligațiuni, în lei, mai bine să-i scoată și să-i țină într-un cont în euro? Bogdan, tu ce-i faci? Aici eu aș face iarăși o diversificare. O parte aș putea să-i țin în obligațiuni, de exemplu Fidelis, care pot să fie până la urmă tranzacționat, adică e tranzacționabil pe bursă, dar atenție la volume, da? Depinde și cât de mare este fondul ăla de siguranță, pentru că nu e cel mai lichid produs până la urmă. Și într-adevăr în euro, sincer îți spun, eu nici nu prea văd sensul de a ține un fond de siguranță în lei, în general. Pentru că în România, iarăși din păcate, vedeam la televizor, apropo, la televizor, din păcate chiar în prime time, când mi se recomanda că, domne, de ce să avem valută? Adică de ce am avea valută? Că în România totul e în lei. Păi serios? Nimic nu e în lei în România, decât pe față e în lei. Exact. Deci mie mi se pare absolut fantastic cum suntem o mână de educatori financiari în toată România și din mâna asta doar o parte din ei măcar înțeleg inflația sau valuta sau așa mai departe. Pentru că până la urmă și dacă cumperi abonamentul de la mobil, tu îl plătești în lei, dar el este indirect în lei, este transpus din euro. Nu e, tu de fapt nu plătești în lei. Și mai mult decât atât, tu nu plătești 4,95 sau cât e, tu plătești 5 sau mai mult, da? Nici nu-ți dai seama. Mașină, du-te la, hai să mergem să cumpărăm o mașină. Să vedem că prețul e în afișat euro și transpus în lei. Nu mai zic că e la un curs ciudat. Vrei să-ți cumperi apartament? Prețurile sunt afișate în euro, transpus în lei. Vrei orice, vrei să închiriezi? La fel. De fapt, în afară de legumele și nu mai știu, fructele de la piața, de la tanti Mărioara, cam nimic nu mai e în România lei. Și cum leul pierde cam 2% pe an, lejer, nu văd de ce aș ține în lei. Aș ține în euro, nu are sens, pentru că oricum îmi crește by default valoarea. Sau oricum măcar se menține oarecum față de RON, da? Care un staff currency și nu putem imagina vreodată că pe termen lung RON-ul, wow, vom avea o economie atât de puternică, mai puternică decât a Germaniei, a Franței și nu, e un soft currency și aia e. Păi, tocmai s-a anunțat de curând că România se împrumută la 6%, 6%, în timp ce Germania se împrumută la, nu știu dacă a trecut pe plus, cred că în continuare. Da, România, Germania, Franța erau pe minus. Germania, erau pe minus, deci primesc bani să se împrumute. Așa. Asta spune totul despre diferența între economia românească, care e dependentă de împrumuturi, exact ca o companie. Deci dacă ai analiza, te-ai uitat un pic la cash flow României, așa, și la balanța de active și pasive, cred că ai putea să faci o analiză pe această companie numită România. Ca și cred că foarte ușor de înțeles este următorul lucru, pentru că uite, mulți, nu, din România cumpără imobiliare sau oricum au locuință, proprietate personală. Păi în momentul în care tu te uiți astăzi la un apartament și costă, nu știu, 100.000 de euro, nu contează cât am zis și eu, da? 100.000 de euro. Păi dacă în 6 luni el costă tot 100.000 de euro,
pentru tine de fapt e mai scump, pentru că tu trebuie să-l plătești în lei. Dar cursul crescând, tu de fapt plătești mai mult. Deci dacă tu ai avut economiile în lei, nașpa. Mm-hmm. Deci... Corect. Mai apăruseră niște comentarii la un moment dat pe Facebook vis-a-vis de fondul de siguranță ținut în lire sterline sau în franci elvețieni. Da? Lumea a auzit faptul că astea sunt monede de referință și de rezervă. De refugiu. De refugiu în perioade de genul ăsta. Da, mai este și ienul japonez, dar părerea mea este că nu te duci într-o astfel de direcție, pentru că teoretic dacă e să pleci din țară, dacă rămâi în țară cu euro, euro îți rezolvă orice problemă, da, asta e clar. Exact. Dacă ieși mai departe în Europa, probabil că te vei duce tot către o țară din vest, unde la fel euro este absolut safe. Nu văd de ce mi-aș ține în lire sterline sau în franci elvețieni, decât dacă aș avea poate niște rezerve financiare absolut de ordinul milioanelor de euro și atunci da, începem diversificare și pe mai multe. Mă gândesc, nu știu cum faci tu cu ultra wealthy, cu cei care au peste 10 milioane. Eu aș merge mult mai departe și aș spune că este o greșeală. Este o greșeală fundamentală de strategie și totul pleacă de la strategie, pentru că de fapt cine întreabă așa ceva, el de fapt întreabă, nu întreabă cum pot să îmi, sau unde ar fi optim să-mi țin banii, să-mi mențin valoarea. Ei de fapt întreabă cum pot să profit. Cu alte cuvinte, ei se așteaptă ca dacă euro scade, CHF-ul să crească și atunci îi se facă un profit. E fundamental greșit. Șansele ca tu să faci bani din Forex sunt minime, minime. Okay? Găsești mult mai multe oportunități să faci bani investind în ETF-uri, în acțiuni, dacă ai cunoștințele necesare și mai departe. Dar nu faci bani din Forex, că nu o să faci. Aproape garantat, da? Deci este o greșeală fundamental greșită și pornește din strategie. Pentru că până la urmă, cum a spus Adrian, ție trebuie euro, degeaba crește dolarul, tu trăiești în România, tu mănânci mâncare și produse fabricate în zona euro. Noi de fapt puține produse mâncăm și folosim on a daily basis, zi de zi din SUA, în afară de, nu știu, Apple, câteva medicamente, dar cine nu cumpere mereu iPhone-uri sau nu cumpere mereu Tesla, nu, ok? Noi mâncăm și ne trăim viața de zi cu zi cu produse în principiu făcute în Uniunea Europeană. Da? Ție trebuie euro. Corect. Dragilor, dați semn dacă mie mi s-a blocat iarăși imaginea lui Bogdan. Eu te văd, Adrian. Tu știu cum mă vezi pe mine, dar pe tine dacă tu te vezi în live, ok, pentru că la mine este freeze imaginea. Eventual poate îmi scrieți voi aici în comentariu dacă îl vedeți, ok? Pentru că aș vrea să alocăm măcar un 5 minute pentru o idee legată de imobiliare, că multă lume este curioasă în perioada asta. Se vede puțin pixelat, Bogdan zice. Deci voi îl vedeți ok, se mișcă, el se vede ok, dar nu e freeze. Înseamnă că doar la mine este povestea asta. Ia să încercăm un artificiu să vedem dacă se dă drum, bă, că nu. Ok, dacă voi îl vedeți ok, perfect. Eu știu pe Bogdan de atâta timp așa. Mi-l imaginez cum se mișcă. Super, super. Bun. Bogdan, au venit mai multe întrebări vis-a-vis de imobiliare. Da? Tu prezinți foarte interesant un ciclu al pieței imobiliare. Anticipezi o perioadă de creștere foarte consistentă în condiții normale, să zic așa, da, etapa de explozie în preț, în zona de imobiliare. Cum o vezi în momentul ăsta? Ce să facă o persoană care poate se gândea de acum să-și cumpere ceva sau ce recomandări avea? Da, într-adevăr, pe piața imobiliară, pe ciclu financiar, suntem în faza de explozie. Acum, cât mai durează această fază de explozie, fundamental, nimeni nu poate să pună exact degetul sau pe anul, ziua, luna, ora, însă probabil va mai dura între 2 și 4 ani, dacă evident nu apare vreun eveniment de tip Black Swan, respectiv cine știe ce război și mai departe. În fix, ceea ce înseamnă, apropo, cine nu știe, fază de explozie înseamnă că prețul începe să crească accelerat, ceea ce s-a și văzut, mai ales anul trecut. 2022-2023 probabil ar fi venit sau vor continua în continuare, în funcție de cum vor decurge lucrurile în Ucraina, să-și continue accelerația. Ideea este că
fix acum, eu aș spune că în următoarele 1, poate 2 săptămâni nu aș cumpăra. Pentru că pur și simplu situația este atât de complicată, nu neapărat incertă, dar e complicată cu Ucraina, încât cred că nimeni nu știe exact în ce direcție să o ia și cum să soluționeze conflictul efectiv. Și probabil că n-ai vrea fix în săptămâna asta să-ți dai toți banii și după aceea să te prindă cu chiloții în vine. Deci o săptămână, două, eu pur și simplu aș amâna, dacă aș fi în situația de... chiar aș vorbi dacă am semnat ceva sau pur și simplu aș vorbi cu dezvoltatorul, aș vorbi cu persoana de la care, cu care am semnat și spune: băi, înțelegeți-mă puțin că vorbim de o situație până la urmă foarte complicată, hai să mai așteptăm o săptămână, două, să vedem încotro se îndreaptă lucrurile. Altfel, dacă nimic nu intervine, mă aștept să-și continue creșterea normal pe următorii 2-4 ani. Două puncte vreau să menționez aici foarte importante. Dacă, părerea mea, dacă conflictul din Ucraina se termină cu bine pentru Ucraina, eu cred personal că prețurile vor crește și mai accelerat decât ar trebui să o facă fundamental. Dacă conflictul se va termina cumva printr-o oarecare neutralitate, adică nu câștigă nici Rusia foarte mult, nu câștigă nici Ucraina foarte mult, rămâne țară neutră, whatever, atunci probabil că fundamental lucrurile își vor continua treaba. Dacă, Doamne ferește, Rusia sau, mă rog, Ucraina nu va mai exista, ceea ce probabil, adică șansele sunt foarte mici, dar dacă se întâmplă așa ceva, atunci probabil imobiliarele cel puțin ar stagna, cel puțin ar stagna. Am ieșit practic din ciclu pentru că ar fi un eveniment de tip Black Swan care ar scoate practic fundamentele din calcul. Okay? Doi, ce vreau să menționez, ok, piața fundamentală ar trebui să mai crească vreo 2-4 ani până unde scade după aia. Cu alte cuvinte, merită să cumpăr acum sau mai bine mai aștept ca să intru pe următorul ciclu, să intru pe cădere? Părerea mea, n-am de unde să știu, dar cel puțin din cât am reușit și am mai vorbit și cu alți actori din piață, și o să avem și un webinar pe tema asta, din păcate l-am anulat pe ăsta din martie, că na, cu situația din Ucraina am spus că nu e oportun să, și nici n-aveam timp, nici n-aveam starea de spirit să fac un webinar, trebuie să fiu și energic, nu? Pe imobiliare, dar îl voi amâna pe aprilie. Ideea este că prețurile, după estimarea mea și al multor altora de altfel, vor cădea cam până la finalul 2021, începutul 2022. Cu alte cuvinte, nu ar trebui să ne imaginăm că prețurile vor cădea până la, nu știu, cum a fost în 2013, iarăși ajungem la 700 de euro metru pătrat, 800 de euro metru pătrat. Da? Cam așa văd piața, motivele sunt foarte multe. Intrăm în detalii dacă vreți, evident, eu am cifre în cap că mi-ies pe ureche. De fapt, vedeți că sunt și obosit la câte cifre am analizat zilele astea. Dar cam așa e. Perfect. Dragilor, după cum vedeți, e un fenomen foarte complex, da? E greu de anticipat, sunt multe piese în mișcare în tot puzzle-ul ăsta. Piața imobiliară în sine are niște particularități și o face poate din anumite puncte de vedere mai puțin transparentă decât este bursa, care este mai transparentă, da? Informațiile sunt disponibile pentru toată lumea, sunt publice. România, din păcate, te uiți în piață, adică încerci să faci un research și ce vezi? Numărul de autorizații emise, numărul de ipoteci și doar câteva informații, adică nu ai chestii foarte, foarte consistente, da? Și atunci și oficial la care să te raportezi. Din fericire, Bogdan sapă trei straturi mai în profunzime și atunci poate să urmărească niște factori mai clar, să zic așa. Dar alminteri, lipsa de predictibilitate, de fapt, ce ar trebui să vă spună? Puteți să amânați puțin, da? Vorbim de 3-6 luni, măcar vedeți până în ce direcție merge povestea asta. Dacă este să vă gândiți să dați un avans, poate că l-aș da minimul posibil, da? Dacă nu știu, ați prins ocazia vieții și nu mai puteți, nu mai, da, poate ar fi o variantă mică, pentru că mai departe vor
în contextul ăsta economic și social și politic și cum vreți voi, s-ar putea ca inclusiv dezvoltatorii să aibă probleme de finanțare, de acces la mână de lucru, de acces la materiale de construcții. Adică trebuie să înțelegeți că procesul până la capăt de finalizare, achiziție, mutare și toate astea s-ar putea bloca din diverse motive cu atât mai mult în contextul ăsta. Și atunci eu asta recomand, înțeleg că și Bogdan zice precauție în direcția asta. Așa. Da, o să mai găsim case, o să mai găsim. Da, iar îmi pare foarte rău, uite, mai întreabă cineva dacă mai am energia pentru un webinar de investiții imobiliare în martie. Știu că l-am anunțat, nu mi s-a părut ok să țin un webinar, mai ales pentru că webinarul din martie pe imobiliare ar fi fost foarte, foarte explicit pe a face bani ca lumea fix în perioada asta din imobiliare. Și atunci nu mi s-a părut ok să vorbesc, să fiu atât de axat pe a face bani în perioada asta. Dar îl vom ține în aprilie și vom vorbi concret cu cazuri din piață, pentru că voi avea lângă mine oameni super faini și super experți pe domeniul lor, dar momentan nu, îl amânăm pe aprilie. Perfect. Dragilor, iată că s-a făcut o oră și jumătate aproape. Sunteți 740 de persoane în acest live și suntem recunoscători pentru că ați fost atât de curioși. Puteți să-l urmăriți în continuare pe Bogdan pe Căruța cu Bani și sunt convins că îl cunoașteți. Mulți dintre voi sunt convins că ar trebui să-l cunoașteți toți cei care sunteți pe aici. Eu cred că astăzi am povestit niște lucruri interesante pentru voi și niște recomandări vis-a-vis de o perioadă care se anunță foarte delicată mai departe. Și atunci luați-vă răgazul să vă pregătiți în mod conștient pentru orice scenariu posibil, da? Atât cât puteți să anticipați. V-am lăsat aici câteva recomandări. Am apreciat tare mult dacă dați un like, dacă dați un share, dacă vă abonați la canalul de YouTube. Deja sunteți oameni mari, știți ce aveți de făcut. Recomandări pentru situația în care rămâneți pe loc, recomandări în situația pentru în care va trebui să vă deplasați, să plecați. Alminteri, căutați să vă informați, să fiți conștienți de lucrurile din jurul vostru. Nu faceți mișcări foarte ample sau care să implice sume mari de bani sau obligații foarte mari la care să vă băgați în momentul ăsta, pentru că pur și simplu nu știm în ce direcție poate să o ia. Urmăriți-l pe Bogdan în continuare, da? O să vedeți articolul pe care vi l-am pus aici în link vis-a-vis de gestionarea riscurilor personale. Un lucru extrem de important în finanțe personale, adică toată lumea umblă după profit, speculă, randament, 10x, 2x, 5x, nu știu ce. Să nu uităm și riscurile, că sunt foarte importante. Dragă Bogdan, îți mulțumesc tare mult că ți-ai rupt o oră și jumătate din timpul tău în seara asta. Să povestim și cu siguranță o să ne mai revedem, sper eu, cu vești mai bune și cu idei mai de pace, să zic așa, de vremuri bune. Mersi fain de invitație. Poate vreau să profit puțin să mă vând puțin în fața audienței, pentru că am vrut să fac ceva pentru comunitate. Până la urmă m-am tot gândit, nu sunt foarte multe cazuri în România și atunci am zis hai să fac acest lucru. În ianuarie am început personal să-mi creez un portofoliu nou. Eu am mai multe tipuri de portofoliu, mă rog, pe bursă, imobiliare, în fine. Unul dintre ele a fost început în ianuarie. E un portofoliu bazat pe companii plătitoare de dividende. Și am zis, băi, ar fi super interesant pentru comunitate să poată să mă urmărească. Și atunci toată lumea care este înscrisă la newsletterul meu, care evident e gratuit, nu o să pun niciodată bani pe newsletter, poate să vadă evoluția portofoliului. Vă încurajez să intrați pe newsletter dacă n-ați făcut-o deja, pentru că veți primi update-uri cel puțin o dată la două săptămâni, dacă nu o dată pe săptămână, cu portofoliu, cu ce cumpăr, cât cumpăr, toată alocarea. De ce mi se pare interesant? Pentru că veți vedea în momentul în care începi un portofoliu nou, și de-aia am zis să-l fac public pe acesta, pentru că acum l-am început, n-am decât 8 companii în el, nu știu, că 30.000 de euro am investit până acum, numai ceva de genul ăsta, da? Ideea este că veți vedea ce înseamnă un timp scurt în portofoliu, adică ok, acum sunt pe plus cu vreo 6%, ceea ce e super bine ținând cont că starea de pur 500 e minus 10% year to date,
dar veți vedea ce înseamnă randament pe termen scurt, la care nu mă aștept să fie foarte mare, poate chiar să meargă pe minus, nicio problemă. Iar cei care mă veți urmări de acum și în următorii 2-3 ani de zile, veți vedea ce înseamnă să investești pe termen lung și veți vedea la ce valori va ajunge din randamentul lui. Okay? Adică să vedem că investițiile nu se fac pe o lună, două, trei, patru, cinci, ci că investițiile se fac pe ani de zile. Okay? Gata. Asta a fost vânzarea mea către newsletterul meu. Mersi fain, Adriane, de invitație, o plăcere. Acum mersi aștept să mă mai inviți, abia aștept, mi-a plăcut și vom mai vorbi. Dragilor, v-am pus în comentarii linkul spre articolul Bogdan despre riscul personal. V-am pus aici linkul și pentru articolul despre noului portofoliu investiții în companii care oferă dividende. Din fiecare din materialele astea veți alege câte o idee. Unele nu, poate nu o să vi se potrivească chiar în momentul ăsta. Aparcați-le undeva acolo că sunt semințe bune. Altele, luați-le și aplicați-le pentru voi. Trăim vremuri foarte interesante și cred că educația este cea care ne ajută pe de-o parte să vedem mai departe, da? Mai departe decât, aoleo, ce pățesc astăzi, ce mi se întâmplă astăzi, să putem să ne facem un plan peste 2 luni, peste 3, peste 5 ani, cum zice Bogdan, peste 10 ani, peste 50. După aceea ne ajută nu doar să vedem mai departe în față, dar să vedem și stânga-dreapta un pic mai limpede, da? Faptul că avem mai multe oportunități în jurul nostru și trebuie să ne ocupăm de mai multe lucruri în contextul ăsta și în general, da? Și numai educația poate să facă chestia asta. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de noi în seara asta. Așa cum v-am promis, un material foarte consistent pe care mă bazez pe voi în spiritul comunității, de a-l da la cât mai mulți din prietenii voștri, din cunoscuții voștri, de a-l share-ui în rețelele voastre de social media. De ce? Nu pentru că ne faceți nouă o favoare neapărat, Bogdan și-a rupt o oră și jumătate din timpul lui astăzi, eu o fac în fiecare săptămână alături de voi, dar cu cât sunteți mai mulți oameni pregătiți și educați și atenți și conștienți, cu atât vom fi mai puține victime. Victimele crizei, victimele războiului, victimele politicienilor, victimele greșelilor noastre și așa mai departe. Ale vieții și așa mai departe. Da? Deci cu cât suntem mai mulți educați și mai mulți conștienți și mai mulți pregătiți, cu atât vor fi mai puține victime. Și de-aia suntem aici și eu și Bogdan. Urmăriți-l pe caruta-cu-bani.ro și ne vedem noi lunea viitoare pentru o nouă ediție, sper eu, în condiții ceva mai bunicele. Bogdan, încă o dată recunoscător pentru participarea astăzi. Mersi, fain. Mersi, mare, fain. Ceau, ceau tuturor. Dragilor, aveți grijă de voi și de banii voștri și, Doamne ajută, să ne vedem sănătoși și cu pace.